Salutare și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vom explora în profunzime cum puteți depăși granițele și să vă extindeți afacerea pe piețele internaționale folosind instrumente digitale moderne, o strategie esențială pentru orice companie care vrea să crească rapid și să devină competitivă la nivel global. Într-o lume în care tehnologia evoluează constant, iar oportunitățile de dezvoltare nu mai sunt limitate de geografie, digitalizarea a devenit cheia pentru a ajunge la noi clienți, a optimiza operațiunile și a construi o prezență solidă pe piețele externe, indiferent de industrie sau dimensiunile companiei. Extinderea internațională nu mai este rezervată doar marilor corporații. Astăzi, orice afacere, indiferent de dimensiune, poate accesa piețe globale cu ajutorul tehnologiei potrivite, dar succesul depinde de modul în care folosiți aceste instrumente digitale pentru a vă adapta la cerințele și cultura fiecărei piețe, pentru a depăși barierele lingvistice și pentru a construi relații de încredere cu clienții din întreaga lume. Înainte de orice pas concret, este esențial să înțelegeți că expansiunea internațională nu este doar un exercițiu de scalare a operațiunilor existente, ci un proces complex care implică o schimbare de mentalitate, o deschidere către diversitate și o dorință autentică de a învăța și de a vă adapta la dinamica fiecărei piețe. Digitalizarea nu înseamnă doar prezența online, ci presupune integrarea profundă a tehnologiei în toate procesele de business, de la cercetarea de piață la vânzări, marketing, logistică, suport clienți și management financiar, astfel încât fiecare decizie să fie ghidată de date, agilitate și inovație. Extinderea eficientă pe piețele internaționale începe cu o analiză detaliată și multidimensională a potențialului fiecărei regiuni, a comportamentului de cumpărare al consumatorilor locali și a specificului cultural, elemente care pot influența profund modul în care produsele sau serviciile voastre sunt percepute și acceptate. Nu este suficient să identificați o piață cu potențial economic ridicat. Trebuie să înțelegeți contextul social, politic, economic și cultural care modelează preferințele de consum și deciziile de achiziție, deoarece chiar și diferențele subtile pot avea un impact major asupra succesului brandului vostru. De exemplu, în anumite țări, autoritatea tradițională sau influența comunității locale poate avea un impact major asupra deciziilor de cumpărare, în timp ce în altele, factorii precum inovația, sustenabilitatea sau designul pot fi determinante. Este esențial să studiați platformele digitale populare și valorile locale, să identificați concurenți principali și să vă evaluați cererea pentru produsele sau serviciile voastre în fiecare țară vizată, pentru că diferențele subtile de comportament pot face diferența între succes și eșec. Analiza pieței trebuie să includă și o evaluare a barierelor de intrare, a reglementărilor locale, a riscurilor politice și economice, precum și a infrastructurii tehnologice disponibile, pentru că lipsa unei conexiuni rapide la internet sau preferința pentru anumite metode de plată pot influența direct strategia digitală. Optimizarea globală pentru motoarele de căutare presupune nu doar traducerea conținutului, ci și adaptarea mesajului la specificul local, folosirea cuvintelor cheie relevante, optimizarea vizitei de încărcare a site-ului, respectarea standardelor de securitate și confidențialitatea datelor, precum și integrarea cu platformele de social media preferate în fiecare regiune. În plus, trebuie să luați în calcul particularitățile fiecarei piețe, de la preferințele de piață și logistică până la reglementările legale și fiscale, care pot varia semnificativ de la țară la alta și pot impune ajustări importante ale modelului de business. Un pas esențial este traducerea și localizarea conținutului nu doar la nivel lingvistic, ci și al culturii, pentru că mesajul brandului să rezoneze cu publicul țintă și să construiască încredere pe termen lung, ceea ce presupune colaborarea cu experți locali, testarea continuă a mesajelor și o atenție deosebită la feedback-ul clienților. Instrumentele digitale
joacă un rol central în expansiunea globală, oferind companiilor posibilitatea de a scala rapid operațiunile, de a reduce costurile și de a personaliza experiența clienților în funcție de specificul fiecărei piețe. Platformele de e-commerce permit companiilor să testeze rapid noi piețe, să vândă produse și servicii fără a investi inițial în prezență fizică și să personalizeze ofertele în funcție de preferințele locale, ceea ce reduce semnificativ riscurile și costurile asociate cu expansiunea tradițională. Automatizarea proceselor de business, de la gestionarea lanțului de aprovizionare la serviciul cu clienții, permite companiilor să răspundă rapid la cerințele pieței, să optimizeze costurile și să asigure o calitate constantă a serviciilor, indiferent de regiune. Tehnologii precum inteligența artificială, machine learning și instrumente avansate de analiză a datelor ajută la anticiparea tendințelor de consum, la personalizarea experienței clienților și la optimizarea campaniilor de marketing digital, oferind un avantaj competitiv semnificativ pe piețele globale. De exemplu, AI-ul poate automatiza traducerea și localizarea conținutului, poate personaliza interacțiunile cu clienții și poate eficientiza gestionarea stocurilor și a logisticii la scară internațională, ceea ce permite companiilor să fie mai agile și mai receptive la schimbările din piață. Integrarea cu platforma de plăți globale, soluții de gestionare a taxelor internaționale, sisteme de customer support multilingv și instrumente de monitorizare a performanței în timp real sunt doar câteva dintre avantajele pe care digitalizarea le aduce în procesul de internaționalizare, permițând companiilor să reacționeze rapid la provocări și să capitalizeze oportunitățile emergente. Strategiile de extindere internațională trebuie să fie flexibile și adaptate specificului fiecărei piețe, pentru că ceea ce funcționează într-o țară poate să nu fie relevant sau eficient în alta. O opțiune este deschiderea de birouri locale care asigură o prezență fizică și apropiere de clienți, dar implică investiții semnificative și riscuri ridicate dacă nu există o cercetare de piață solidă și o strategie bine definită. O alternativă eficientă este parteneriatul cu companii locale sau integrarea pe marketplace-uri regionale care permit testarea pieței cu costuri reduse și acces rapid la infrastructură și baza de clienți a partenerilor, reducând astfel riscurile și timpul necesar pentru a obține rezultate. Extinderea prin propriul magazin online oferă cel mai mare control asupra brandului și relației cu clienții, dar necesită investiții în traducerea site-ului, adaptarea la moneda locală, integrarea cu soluții logistice și respectarea reglementărilor locale privind retururile și protecția consumatorului, aspecte care pot deveni complexe pe măsură ce operațiunile cresc. De asemenea, este important să adaptați produsele și serviciile la nevoile specifice ale fiecărei piețe, să dezvoltați campanii de marketing localizate și să vă construiți relații de încredere cu partenerii și clienții locali pentru a asigura o creștere sustenabilă și pe termen lung. O strategie de succes presupune o abordare iterativă, cu testare continuă, ajustare rapidă la feedback-ul pieței și o capacitate de a pivota atunci când contextul local o impune, iar digitalizarea oferă instrumente necesare pentru a monitoriza performanța, a identifica rapid problemele și a implementa soluții eficiente. Provocările extinderii internaționale sunt numeroase și complexe, de la barierele lingvistice și diferențele culturale până la complexitățile juridice și financiare, precum și necesitatea de a adapta produsele și serviciile la nevoile fiecărei piețe. Instrumente precum platformele de traducere automată, soluții de localizare și automatizare, dar și colaborare cu consultanți locali pot facilita depășirea acestor obstacole și pot accelera procesul de internaționalizare, dar este esențial să evaluați constant rezultatele, să ajustați strategiile în funcție de feedback-ul pieței și să investiți în inovație pentru a rămâne competitiv pe termen lung. De exemplu, în unele țări, preferințele de piață pot diferi semnificativ. Plata la livrare poate fi preferată în anumite regiuni, în timp ce în altele predomină plățile online sau cu cardul, ceea ce impune integrarea unor soluții de plată adaptate fiecărei piețe.
De asemenea, reglementările privind protecția datelor, taxele de import și export sau cerințele privind etichetarea și ambalarea pot varia considerabil, ceea ce necesită o documentare atentă și colaborarea cu specialiștii locali pentru a evita sancțiunile sau blocajele operaționale. Nu trebuie neglijate nici provocările logistice, precum timpii de livrare, costurile de transport, gestionarea returilor sau asigurarea unui customer support eficient și multilingv, care pot face diferența între o experiență pozitivă și una negativă pentru clienți internaționali. În plus, diferențele de fus orar, sărbătorile locale, obiceiuri de consum și sensibilitățile culturale pot influența direct succesul campaniilor de marketing, motiv pentru care este esențial să dezvoltați o strategie de comunicare adaptată fiecarei piețe și să investiți în construirea unei reputații solide la nivel local. Beneficiile extinderii internaționale cu ajutorul instrumentelor digitale sunt semnificative și pot transforma complet modelul de business al unei companii, oferind acces la o bază mai largă de clienți, creșterea veniturilor, diversificarea riscurilor și oportunitatea de a valorifica resurse și talente din întreaga lume. Digitalizarea permite o scalare rapidă a operațiunilor, reducerea costurilor operaționale și o adaptare mai ușoară la schimbările din piață, ceea ce conferă companiilor o agilitate și o reziliență superioară în fața provocărilor. Companiile care investesc în tehnologie și inovație sunt mai bine pregătite să răspundă provocărilor globale, să personalizeze experiența clienților și să construiască branduri de succes la nivel internațional. Iar avantajul competitiv obținut prin utilizarea inteligentă a datelor, automatizării și inteligenței artificiale poate fi decisiv pe piețe dinamice și concurențiale de astăzi. În plus, extinderea internațională oferă șansa de a învăța din diverse contexte, de a inova mai rapid prin expunerea la noi idei și de a construi parteneriate strategice care pot accelera dezvoltarea pe termen lung. În concluzie, expansiunea afacerii dincolo de granițe cu ajutorul instrumentelor digitale nu mai este un vis, ci o realitate accesibilă pentru orice companie care abordează strategic procesul de internaționalizare. Succesul depinde de cercetare, adaptare, inovare și de utilizarea inteligentă a tehnologiei pentru a depăși bariere geografice, lingvistice și culturale, iar companiile care investesc în aceste direcții pot transforma provocările globale în oportunități de creștere și de dezvoltare sustenabilă. Dacă vreți să implementați aceste recomandări și să vă extindeți afacerea pe piețe internaționale cu ajutorul instrumentelor digitale, intrați pe site-ul din descriere pentru a descoperi soluții personalizate și consultanță dedicată fiecărui pas al procesului de internaționalizare.